Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. Vă reamintesc să fiți atenți la conturile false care sunt făcute cu numele meu pe platformele Facebook, TikTok, Instagram. Da? Sunt acele conturi care vă dau mesaje, cerere de prietenie, da? Vă propun tot felul de servicii. Singurele mele conturi oficiale sunt cele care au în dreptul numelui această steluță albastră. Restul sunt conturi false. Da? Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem așa: 3 de cupe, 4 de cupe, 8 de monede. Da, văd aici o persoană puțin plictisită, obosită. Poate să fie și un moment în care pur și simplu ai obosit, da, să lucrezi la ceva, ai obosit să îți pui energia într-o situație și ca și cum simți nevoia de odihnă, simți nevoia să te relaxezi. Poate, nu știu, pentru unii văd aici o întâlnire cu niște prietene sau o întâlnire cu niște persoane foarte dragi. Da? Pe de altă parte, văd aici o primă bucurie, o primă victorie care apare. Da? Dar ce mi se mai pare interesant e că e ca și cum te pregătești, da, pentru ceva. Bun, în plan personal avem așa: 7 de monede, da? 7 de monede care înseamnă și faptul că te concentrezi foarte mult și pe trecutul tău, dar văd aici că e ca și cum vrei să te eliberezi de ceva. Ai așteptat un anumit moment, da? Care se pare că se apropie, da? Se apropie. Apoi avem 6 de monede, 5 de monede. Interesant. Deci poate să fie și un cadou, da, pe care îl primești, dar pentru alții văd aici că e ca și cum vreți să vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru. Mai văd și o persoană care e foarte surprinsă de o veste care ține de bani în special. Și cărțile astea pleacă singure. Ce mai vrea să ne spună? Uite, avem 4 de cupe care în acest tarot, da, exprimă foarte, foarte clar o persoană, nu știu, plictisită, obosită, simte nevoia să se odihnească, nu-și găsește starea. Deci poate să fie și așa ceva. Poate e o persoană care se pregătește să se întâlnească cu tine. Hai să vedem totuși despre ce este vorba, da, cu acest 7 de monede. Și avem 9 de spade, 8 de spade. Da. Deci aici poate are legătură cu un blocaj, da, care e de ceva timp, doar că văd eu că tu te pregătești să te eliberezi din această situație. Mai poate să fie și că o așteptare i-a sfârșit. Să vedem 6 de monede. Și avem diavolul și magicianul, o legătură cu zodia Capricorn pentru unii dintre voi. Fie te gândești aici să îți pregătești ție un moment de răsfăț, un moment în care să te simți bine, fie este vorba despre o persoană care se pregătește să se vadă cu tine, se pregătește să se apropie de tine. Și avem aici o veste foarte bună pe care urmează să o primești, doar că mai văd aici și o persoană care fie are o problemă de sănătate, fie este o persoană care se simte obosită, fie pentru alții 5-ul ăsta de monede poate să însemne și o persoană care se simte singură, abandonată. Dar uite, avem soarele. Poate e cineva aici care îți luminează calea, îți luminează ziua. Justiția, o legătură cu zodia Balanță. Poate să fie aici și o veste interesantă pe care o primești, fie în legătură cu niște acte, fie pentru unii are legătură cu o hotărâre
a cuiva. Dar este clar o veste surprinzătoare. Este o veste care, zic eu, că vine cu succes. În continuare, aici avem un 2 de spade. Da? 2 de spade, uite, poate să însemne și un moment în care cineva nu prea vrea să comunice foarte mult. Mai poate să însemne și faptul că este aici o persoană poate mai retrasă, mai liniștită, cineva care pur și simplu e ca și cum e absent sau absentă din ceea ce face. Apoi avem cavalerul de cupe, nu, valetul de cupe, da? E cineva care e în căutarea iubirii, în căutarea emoțiilor. Pentru unii mai văd aici o invitație pe care o primiți, fie din punct de vedere financiar, fie pentru alții e ca și cum dați bani pentru o persoană dragă vouă sau așteptați niște bani de undeva anume. Dar mie mi-apare aici clar o veste bună în legătură cu această situație de tăcere. Da? Poate aștepți un răspuns și se pare că el urmează să ajungă. Și avem așa, 6 de cupe, roata destinului. Poate să fie și o veste aici din trecut care apare, dar pentru unii văd clar și o bucurie legată de un suflet pereche. Te gândești aici foarte mult la cineva din trecut, la o situație, poate din copilărie. Însă ce văd, e clar aici un moment de împlinire care urmează. Trei de cupe, asul de cupe, 2 de cupe. Deci e clar aici o veste extraordinar de bună pentru sufletul tău. Și apoi avem judecata și cu lumea. Da? Din nou este o veste extrem de pozitivă care apare. Un succes, o eliberare. E ca și cum reușești aici să rezolvi ceva extrem de important. Și uite, poate are legătură și cu banii. Hai să vedem surpriza în acest context. Surpriza e 6 de cupe, 6 de bâte. Interesant. Surpriza are legătură cu o victorie în dragoste sau surpriza poate avea legătură cu o bucurie pe care cineva ți-o face. Unii poate aflați niște vești interesante despre un cuplu din jurul vostru. Da? Cineva este aplaudat, cineva este stimat, poate e o persoană, da, care studiază sau poate este o persoană care are un rol important. Să vedem 6 de cupe. Și avem așa, 8 de cupe, 6 de monede. Surpriza are legătură cu această așteptare care ia sfârșit. Deci este o așteptare aici care ia sfârșit în legătură cu dragostea, în legătură cu o persoană foarte apropiată de inima ta. 10 de monede, 9 de monede și văd aici că e ca și cum fie îți recapeți încrederea în tine, fie pentru unii este despre a primi niște bani sau despre a afla faptul că cineva reușește să rezolve ceva important aici legat de niște bani. Poate să fie o casă, poate să fie o moștenire, poate să fie ceva important. Cavalerul de cupe, pajul de cupe. Surpriza cred eu că are legătură cu dragostea. Cineva care te invită undeva. O veste pe care o primești de la o persoană dragă. Avem regele de spade, regina de spade, 4 de spade. Poate să fie și o persoană aici foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea. Pentru unii mai văd și o veste legată de o persoană cu uniformă sau o veste legată de o instituție de stat. Dar e o veste care, uite, ție ți aduce liniștea. Pentru alții poate să fie și o discuție pe care o aveți cu o persoană dragă. Discuția asta văd eu că aduce liniștea, dar vestea pe care o primești te va surprinde.
Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu această surpriză. Surpriza e clar, vine de la un copil, de la un suflet pereche. E ceva legat de trecutul tău. Și uite, avem drum lung, o casă străină și lacrimi. Deci, poate avea legătură cu cineva care este într-o așteptare mare, dar pentru alții poate avea legătură și cu o veste care apare și care ține de o persoană de la drum lung. Poate să fie și o persoană care are niște probleme financiare sau o persoană care așteaptă un răspuns legat de bani. Și avem așa, noroc, scrisoare, gelozie. Poate să fie și o veste în legătură cu o persoană care e ceva mai geloasă, invidioasă. Pentru unii văd clar aici faptul că ai pe cineva în jurul tău care îți va da niște vești în legătură cu o hotărâre. E o hotărâre mare, dar care pentru tine vine cu multă bucurie. Veste onorabilă, persoană vicleană. Este o veste bună în legătură cu o persoană care fie e mai isteață din fire, poate să fie și o persoană care e mai mincinoasă, poate să fie și o persoană mai dușmănoasă, da? E cineva aici care are o mască pe față, e o persoană duală. Cineva care vrea să te revadă pentru a-ți da o veste. Și cineva care totuși te dorește, adică pentru unii are legătură și cu viața privată. Hai să vedem ce spune și acest oracol pentru tine în legătură cu surpriza. Avem nodul sud, trecut. Deci e ceva din trecut. Da? E ceva din trecut care revine în viața ta. Poate să însemne și o karmă. Deci cineva care plătește o karmă. Apoi avem aici Ceres și Palas sau Atena. Poate e cineva care se gândește aici să dea dovadă de sinceritate, da? Pentru unii poate să însemne și o veste importantă legată fie de acte, fie legată, așa cum am zis, de o hotărâre, dar e ceva ce ține de trecut. E ceva ce este în așteptare. Și avem casă, pasiune. Mai simt aici că poate să fie vorba și despre o discuție pe care o poți avea cu partenerul sau cu cineva din jurul tău în legătură cu ideea de casă, familie, copii. Mai vreau o carte. O invitație, o creștere și a sosi. Deci, cred eu aici că cineva îți face o invitație, da, pentru a crește, pentru a înflori sau pentru a oficializa, mai poate să însemne o relație. Și e ca și cum tu ești pus în centrul atenției. Pentru unii e ca și cum vi se cere aici un nou început, o nouă imagine a relației în fața lumii, în fața celorlalți. Dar, uite, oracolul spune că e vorba și de sufletul tău, da? Și e vorba de a reveni, da? De a reveni asupra unei situații. Interesant. Hai să vedem un sfat de la Arhanghelul Gabriel, ce vrea să-ți spună în această situație, ce trebuie să știi. Arhanghelul Gabriel
avem două mesaje, deci se repetă numărul 29 pentru unii. Da? Avem așa, o nouă energie. Te afli într-o etapă importantă a vieții. O nouă energie își găsește sălașul în ființa ta și te va îndruma astfel încât să poți deveni mai receptiv la numeroasele posibilități benefice care vor apărea în curând. Fii pregătit. Deci, Arhanghelul vorbește despre o nouă energie, da? Pe care tu deja o simți. Deja ești pregătit. Da? Pentru că, uite, este vorba despre niște posibilități foarte frumoase care apar. În continuare, avem numărul 28. Misiunea terestră. A sosit vremea să îți îndeplinești misiunea spirituală. Acționează cu încredere și perseverență. Nu mai amâna. Promite îngerilor și sufletului tău că începând chiar de astăzi vei face tot ce-ți stă în putere pentru a-ți împlini menirea pe care ți-ai asumat-o pentru această viață. Deci, așa cum am bănuit, e ceva aici de destin care se petrece. Poate să fie vorba fie despre un nou mod de a acționa, fie are legătură cu o persoană din jurul tău care este gata să acționeze. Mai poate să fie, așa cum am zis, și o propunere care apare și care te poate pune pe destinul tău. Și la baza pachetului avem așa următorul mesaj: vindecare cu ajutorul cristalelor. Sufletul tău are nevoie de energia cristalelor pentru a simți energia universală care vibrează în el. Ești pe punctul de a descoperi un cristal care îți facilitează asimilarea în ființă a energiei subtile, sublime, nesfârșite, veșnice, gratuite, a atributului înțelepciunii dumnezeiești și astfel să poți trece într-o nouă etapă a existenței tale. Urmărește să fii cât mai atent. Se pare că universul ăsta dorește să-ți ofere un semn foarte important. Da? Bun. Hai să vedem acum ce spune și oracolul meu cu situația asta, că e clar aici ceva din trecut care se rezolvă. Da? Este o așteptare care i-a sfârșit, dar e ceva de destin în multe cazuri. Și avem așa, o întâlnire ziua de vineri, planeta Neptun cu mesajul lacrimi, mesajul schimbare, planeta Pluto. Și o întâlnire în cadrul căreia cineva poate să fie înlăcrimat și să-ți povestească despre o schimbare mare prin care trece. Și aici avem și următoarele zodii, Scorpion și Pești. Apoi avem ziua de luni, noroc mare, realizarea dorințelor, elementul apă, inițiala L cu mesajul lichid, iar apoi avem vindecare, asteroidul Chiron. Adică și cum afli afli despre o rezolvare miraculoasă, despre o vindecare miraculoasă. Da? Însă și oracolul meu spune că ceva e pe cale să se închidă. Bărbat tânăr, luna martie. Aici mai avem zodia Berbec, zodia Pești, cifra 3. Bani puțini, supărare, deci poate fi o persoană supărată puțin. Ghidare divină, inițiala G. Proces și judecată, zodia Balanță. Noapte, necunoscut. Deci o persoană aici poate puțin supărată în legătură cu o nedreptate sau în legătură cu o decizie care s-a luat.
Avem o zi plăcută, numărul 22, libertate, spirit, noutăți plăcute, elementul aer. Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.